Salutare, dragi pescari, bine ați venit pe canalul Hai la Pescuit. Astăzi vom face o partidă de 36 de ore pe Balta Olteniței. Vreau să vă fac un mic rezumat al partidei. Deja am reușit să prindem 4 pești. Au fost 2 pești mai frumoși, iar ceilalți 2 au fost micuți, un ten micuț și un crab micuț. Pescuitul se va face pe viitoare, este cu un ground bait făcut din făină de pește și oase de pește, este de la Baitec. La ac vom folosi pop-up-uri momentan, iar la noapte le vom schimba pe bile toate cele 3 lansete. Pescuitul îl fac cu 3 lansete, îmi place să pescuiesc doar cu 3 lansete, am pescuit și cu 4, dar îmi place mai mult să pescuiesc doar cu 3. Pentru că le manevrez mult mai ușor și îmi ia mult mai puțin timp să le pregătesc. Toate sunt aruncate în malul opus, spre stânga undeva, o să vă arăt în continuare în video, o să vă arăt unde sunt aruncate. Am făcut câteva filmulețe cu nădirea, cu prepararea nadei, să vedeți ce am folosit. Am filmat aproape tot și pungile de nadă, ca să vă ajut cât mai mult. La Cărlig folosesc niște pop-up-uri și dumbbells-uri de 10 și 12. Sunt de la CPK și VLC. Iar ca bile voi folosi Dynamite și tot VLC. Niște solubile și de la Dynamite o să folosesc 2 biletari micuțe de 14 la noapte. Cam asta este mare. Să sperăm că o să mai avem activitate până la noapte și poate la noapte ceva mai frumos. Poate să intru un crab mai frumos la bilele tari, cine știe. Așteptăm să vedem ce o să fie. Vă urez fel întins și vizionare plăcută. La revedere!
I